Hei, salutare prieteni metaversați, aici a doua zi în Zaragoza. Ne-am trezit frumos de dimineață, mă rog, era 11, era dimineață. Și am plecat să vizităm iarăși ce ne-a mai rămas de vizitat. Ce impresii avem după prima zi? E de vizitat acest oraș? Merită să venim? Ce Claro zici? que sí. Claro que sí. Por supuesto. Por supuesto. Ma que por qué? O combinație. De două luate câte una. Este extrem de frumos, nu știu. E diferit față de celelalte orașe super cunoscute din Spania, cum ar fi Valencia, Madrid, etc. Cele mari, da, cele super mari. Și este un oraș mare. Și asta este, dar are alt vibe. Cu multe bloculețe din astea, cu cărămidă aparentă, cu nu știu, și arhitectura e foarte frumoasă. Și cea Elegantă. Și cea a clădirilor vechi, dar și a blocurilor, mă rog, rezidențiale. E, nu știu, e așa pitoresc, parcă ai fi într-un oraș, dar parcă ești și undeva într-o zonă mai sătească, nu știu cum să zic. Da, e impresionant orașul. E impresionant. Merită vizitat. E foarte, foarte civilizat. Asta e ceea ce ne impresionează. Traficul este senzațional, frate, în sensul în care nu este. Asta înseamnă să fie trafic senzațional, să nu fie. Vorbesc de traficul de mașini. Momentan e weekend, vom vedea mâine. Azi e duminică, într-adevăr. Cum stă treaba? Nu suntem chiar aproape de centru, suntem un pic mai departe de centru, puteți face în dreapta. Doar că, da, hai să o luăm chiar pe chestia asta, pe mijloc. Pentru că ei au chestia asta pe care o găsești în orașele astea iberice din Spania. Sunt foarte multe părculețe de-a lungul șoselelor, de-a lungul străzilor, uite. Da, între benzile de circulație. Între benzi. Care dau o aerisire și te fac să uiți că practic ești în mijlocul orașului. Parcă ești într-un parc și te plimbi. Asta e senzațional din punctul meu de vedere. Aș vrea să văd asta și în România undeva, dar nu cred că e posibil. În moment ce la noi deja s-au... Ar trebui să demoleze zone întregi de-a lungul șoselelor. Sau să se construiască orașe noi. Da. să înceapă de la zero, ceea ce nu cred că e posibil. În orice caz, super tare. Asta vreau să subliniez. Traficul nu există. Ok, suntem într-o zi de duminică, dar nici nu cred că în afara weekendului e trafic mare. O să vedem mâine. Cam atât am avut de raportat. Uite cum se plimbă oamenii frumos. Da, o altă chestie, că mi se pare că aici lumea se plimbă foarte mult. Foarte mult. Da, nu tranzitează doar pentru a se duce din punctul A în punctul B, ci pur și simplu se plimbă. Da. Încă o dată, suntem în weekend. Poate e și ăsta unul din motive. Dar infrastructura este extraordinară, tipică orașelor super dezvoltate și prietenoase cu omul, cu cetățeanul, cu animăluțele, cu absolut orice. Bună dimineața! Din nou? Ca un exemplu iarăși de infrastructură, avem podul ăsta rutier care traversează râul Ebru. Dicta-i podul pietonal, dar pe cele două laturi sunt și două poduri rutiere. Dar iată, în prim plan este acest pod pietonal. Și uite acolo și podul de piatră și bazilica. Dar spuneam, cât de impresionantă este infrastructura asta și cât de civilizat este traficul și cât de bine organizat e. Și ne uitam mai devreme și uite, să văd și pe partea aia, vezi pistele de biciclete care sunt delimitate de acele gogolețe din, nu știu ce sunt delimitatoare din cauciuc, cred. Din cauciuc, plastic, da. Care apar mult mai estetic față de exemplu, Calea Victoriei, care e bordurată, efectiv, pentru că la momentul respectiv existau deja contracte și se știau deja firme care fac borduri, bla bla bla. Și da, era mult mai ușor de atribuit contractul. Cred că pe vremea lui Oprescu, nu mai știu. Dar la momentul ăla probabil nu exista nicio firmă care să aibă contracte cu tipul ăsta de accesorii. Da, asta e. Și oricum, noi avem ca țară un cult al bordurilor, le punem peste tot, borduri, garduri. Păi de-aia, pentru că sunt firme deja suntem abonate la banii ăia.
sunt deja abonate. Și nici măcar nu le punem bine. Și nu le punem bine. Și mai mult de atât, probabil că dacă am fi pus genul ăsta de accesorii, cum sunt astea din cauciuc sau de plastic, probabil le-am fi distrus și pe astea cu mașini, am fi intrat peste ele. Așa cu bordura e mult mai greu, într-adevăr. Adică, da. Și trăim în preistorie. Și asta ne ocupă tot timpul. Efectiv. Iată, ne întorci iarăși în plața de Nuestra Señora del Pilar, unde avem, bineînțeles, bazilica, avem aici La Lonja și, cum vă spuneam și ieri, vom ajunge și la catedrala din Zaragoza, pe care o filmează chiar acum Ana, și lângă catedrala din Zaragoza este și Muzeul del Foro de Cezar Augusta, această clădire. Acum câteva cuvinte despre acest muzeu. Se pare că oferă o privire asupra vieții din Cezar Augusta, o veche colonie, oraș roman din secolul 1 și 2, care a ocupat cândva actuala Zaragoza. Numită după împăratul Augustus, care a fondat orașul, Cezar Augusta era cunoscută pentru splendorile sale. Orașul avea un teatru, băi publice și un forum minunat în centrul vieții orașului. Muzeul se află astăzi pe locul săpăturilor arheologice ale forumului Cezar Augusta, sub plața de la Seo. Sunt expuse vestigii ale forumului roman, care datează din epoca împăratului Tiberius, diverse artefacte care prezintă elemente ale pieței romane antice, ziduri de magazine, conducte și un sistem de canalizare, precum și clădiri guvernamentale și un templu. Exponatele sunt completate de informații educaționale și de o prezentare audio-video interesantă. Pare închis. Nu știu dacă vă... Uite ce tare e... Asta ce e, o fântână? De fapt, cred că e o fântână, nu? Și se reflectă foarte frumos, se vede și pe cameră. Fațada bisericii. Fațada, super, super. Ok, acum hai să vedem un pic și despre biserică. Cunoscută popular și ca La Seo, Catedrala de Salvador din Zaragoza este una dintre cele două catedrale ale orașului, alături de Bazilica del Pilar. O bijuterie arhitecturală ce reflectă diverse stiluri construite în straturi de-a lungul secolelor. Goticul este stilul dominant, dar cu influențe puternice de stil romanic, mudéjar, după cum spunea Oana, mudéjar fiind arta islamică spaniolă. De asemenea, stilul renascentist și stilul baroc se mai regăsesc aici. Fațada principală are elemente baroce, dar interiorul păstrează multe caracteristici gotice, cum ar fi bolțile înalte și vitraile. Vom vedea și interiorul în cele ce urmează. Influența mudéjar, turnul și anumite părți ale zidurilor exterioare prezintă decorațiuni mudéjar caracterizate prin motive geometrice din ceramică smolțuită. Este inclusă astfel în Patrimoniul Mondial UNESCO datorită acestei influențe unice. Din punct de vedere istoric, a fost construită pe locul unei foste moschei în perioada reconquistă creștină, ceea ce explică amestecul de stiluri și influențe culturale. O să mergem și către interior, că văd că e deschis, și acolo pare că vom vedea capele bogat decorate și un altar gotic magnific, sculptat în alabastru. De asemenea, tapiseriile flamande expuse în muzeul său ar fi unele dintre cele mai valoroase din Europa. Hai să mergem să vedem dacă putem să și filmăm. Mergem spre Arco del Dean, de fapt am ajuns. Acesta este de fapt un element arhitectural istoric care de fapt reprezintă un arc gotic care face legătura între clădirea catedralei și reședința decanului, de aici numele de Dean. Arhitectura gotică, construită în secolul al XIII-lea, un exemplu frumos de stil gotic aragonez, decorat cu detalii de piatră fină sculptate, inclusiv modele geometrice și motive medievale. A fost folosit ca o pasarelă acoperită între reședința decanului și catedrala La Seo, permițând accesul dintre cele două clădiri. În partea sa inferioară se pot observa influențe ale stilului mudéjar, vizibile în decorațiunea din ceramică smolțuită și designul geometric caracteristice artei islamice din regiune. Întregul ansamblu creează o atmosferă de poveste, fiind unul dintre cele mai bine păstrate simboluri medievale din Zaragoza. Împreună cu străzile din jurul arcului, adaugă un farmec aparte, evocând trecutul istoric al orașului. Hai să trecem și noi pe sub el, să vedem dacă se simte acel vibe istoric de ev medieval. Ce detalii frumoase la ferestruicile astea.
Simți? Vibrație? Vibrație puternică. Wow, ce încărcătură. Ce frumos. Cale de an.